Rusia, o țară care și-a construit o putere monumentală nu doar prin armele sale, ci și printr-un control absolut al informației, ca un maestru păpușar care trage sforile din umbră. Fie că ne uităm la epoca lui Stalin, un titan al teroarei, sau la Rusia lui Putin, un maestru al manipulării moderne, propaganda a fost mereu arma secretă a Kremlinului. Astăzi ne vom aventura într-o călătorie captivantă, în care vom explora cum două regimuri despărțite de aproape un secol folosesc tactici aproape identice, ca două picături de apă, pentru a manipula, controla și justifica acțiuni politice și militare. Și la final vom analiza cum aceste tehnici au fost folosite în războiul din Ucraina. O adevărată telenovelă geopolitică. Capitolul 1. Cine au fost Stalin și Putin? Stalin, dictatorul absolut Iosif Stalin, acel monstru al istoriei, a condus Uniunea Sovietică între 1924 și 1953 cu o mână de fier. A instaurat un regim totalitar bazat pe teroare politică, epurări, lagăre de muncă, controlul absolut al presei, un cult al personalității dus la extrem, ca un zeu pe pământ. Sub Stalin, presa nu era despre adevăr, ci despre ce trebuia să creadă populația. O minciună gogonată. Putin, liderul modern cu reflexe sovietice, Vladimir Putin, fost ofițer KGB, a preluat frâiele Rusiei din anul 2000, direct sau indirect. Regimul său este ca un cocktail de Stalin cu un strop de modernitate, păstrând elemente clasice precum controlul presei, limitarea opoziției, represiune împotriva criticilor, narațiuni antioccidentale. Putin nu mai folosește lagăre ca Stalin, dar a găsit metode ingenioase de a controla. Cenzură, propaganda digitală, operațiuni psihologice, influență online, la un nivel pe care nimeni nu l-ar fi putut imagina. Capitolul 2. Cultul personalității. Stalin era glorificat ca tatăl poporului, aproape ca o figură divină. Afișe, statui, cărți, filme, totul striga, trăiască Stalin. Putin nu e promovat ca un zeu, dar propaganda rusă îl transformă într-un apărător al tradițiilor ruse, salvator al stabilității, lider puternic, militar, masculin, ca un supererou în uniformă. Ultimul protector al ortodoxiei. Imaginea lui e creată cu o măiestrie artistică. Capitolul 3. Controlul informației Stalin. Singurele informații erau cele aprobate de partid, ca un dictat absolut. Ziarele, radioul, manualele școlare mințeau fără milă. Realitatea era rescrisă după bunul plac. Putin puterea are acum la dispoziție instrumente moderne, ca un arsenal digital. Televiziuni controlate, site-uri manipulate, troli online, blocarea presei independente, manipulări prin rețelele sociale. Deși nu e același nivel de teroare ca în URSS, mecanismul e același. Opinia publică nu trebuie să vadă realitatea. Ce naiba? Capitolul 4. Crearea dușmanului extern. Această strategie e aproape identică în ambele regimuri, ca o melodie veche reinterpretată. Stalin. Occidentul vrea să distrugă Uniunea Sovietică. O idee care justifica represiunile interne, un adevărat spectacol de teroare. Putin. NATO ne amenință. UE vrea să slăbească Rusia. Ucraina este controlată de Occident. Aceleași teme, aceleași frici. Narațiunea e aceeași. Poporul trebuie să fie mereu speriat de un pericol din exterior. E ca și cum ne-ar spune că trebuie să ne temem de umbra noastră. Manipularea prin istorie. Stalin rescria manuale, ștergând crimele, foametea, execuțiile ca și cum nu s-ar fi întâmplat niciodată. Putin rescrie justificări istorice, afirmând cu nonșalanță că Ucraina nu există ca națiune, că este un accident al istoriei sau parte din Rusia. Această manipulare a trecutului creează justificări pentru acțiuni prezente, un adevărat joc de șah pe tabla istoriei. Capitolul 6. Propaganda în războiul din Ucraina. Aici se vede cel mai clar asemănarea cu propaganda sovietică, ca o oglindă distorsionată. 1. Operațiune specială, nu război. Exact ca URSS, Rusia evită termenii care sună rău. Când controlezi limbajul, controlezi percepția și ce dracu. 2. Eliberarea populației ruse, temă clasică sovietică. Intervenim ca să eliberăm. Da, sigur.
3. Demonizarea Ucraina este prezentată în presa rusă ca nazistă coruptă marionetă a Occidentului. O adevărată caricatură. 4. Victimizarea Rusiei. Noi nu atacăm. Suntem provocați. Da, sigur. 5. Aceasta este o narațiune repetată zilnic în televiziunile pro-Kremlin. Cenzură totală asupra pierderilor. Ca în URSS, pierderile reale de pe front nu sunt făcute publice. Ce rușine! Concluzie. Deși lumea s-a schimbat, mecanismele puterii ruse au rămas surprinzător de asemănătoare. Stalin folosea afișe și ziare. Putin folosește televiziuni și internet. Dar scopul este același: controlul populației și menținerea puterii. Dacă ți-a plăcut analiza, lasă un like și abonează-te pentru mai multe documentare istorico-politice. E un adevărat spectacol, nu-i așa?